oamenilor, nu asupra banilor, nu așa cum am crezut eu că îți spală creierii cineva, același lucru am crezut și eu. Și când am venit într-un seminar, am stat mai mult pe afară, dar totuși intram să văd când e momentul ăla când pune drink și spală creierii. Am urmărit cu atenție și lucrul acesta. Apoi, am căpătat încredere 100% în produsele Nutrilite. Vă spun sincer. Pentru că am văzut atenția cu care scot un produs. Dacă nu știați, planta chia, care este introdusă în multe produse de la Nutrilite și de la Artist, dar a fost cercetat peste 7800 de plante chia timp de 9 ani de zile. Nu știu dacă vă spun ceva cifrele acestea. Aș putea continua cu multe cifre, în mai multe produse. Dar mi-a captat atenția și am zis, atâta cercetare, atâta interes, atâta profesionalism, atâta specialitate, atâția oameni de specialitate, ca să scoată un produs wow. Și apoi, în al treilea lucru, ei nu se opresc. Am văzut și ne-au arătat câteva cifre care le folosesc în investiția pentru a cerceta în continuare. Prima dată când a introdus cireașa acerola, care conține vitamina C, da? Extrăgeau undeva la 12%, apoi 15%, apoi 20%, acum se extrage 25%, dar ei nu se opresc. Adică în fiecare an continuă cercetările. Asta am pomenit. Și am zis că niciodată nu ar trebui să ne oprim și, ok, am atins un nivel, da? De cunoștință, de ce vreți dumneavoastră. Și mă opresc. Aici sunt confortabil. Am suficienți bani, am suficientă popularitate, cine își dorește. Dar am văzut dorința de a continua, Am depășit cu mult timpul. Nu, e ok. Mulțumesc. E ok.